Sper ca această zi de întâlnire cu Dumnezeu să ne aducă bucurie și liniște în suflet. Cu siguranță fiecare dintre noi putem găsi motive pentru nemulțumire. Putem găsi motive că suntem supărați. Putem găsi motive că avem anumite atitudini în anumite situații. Dar dacă mergem cu justificările acestea la nesfârșit, ne transformăm în niște oameni nefericiți și frustrați. De acord? Nu putem să dăm la o parte binecuvântările pe care le-a dat Dumnezeu. Nu putem să dăm la o parte evenimentele și lucrurile frumoase care se întâmplă în viața noastră. Nu putem să trecem peste tot ceea ce avem frumos în jurul nostru. De aceea, în ocazia aceasta, aș vrea ca să descrețim frunțile noastre și să fim cu adevărat fericiți și plini de pace. Și asta nu ca un exercițiu din asta forțat, știți, ca machiajul ăla de la operă, povestea cineva care lucrează acolo, zice, mă, când îi vezi de aproape pe ăștia pe care îi machiezi acolo, arată ca draci. Dar zice, când îi vezi din scenă, arată foarte bine din sală, pentru că exagerând machiajul, tu fiind la distanță, vezi exact ceea ce trebuie. Când îi vezi de aproape, te sperii. N-aș vrea să facem un exercițiu în ăsta forțat, prin care să ne crape sufletul, știți, că zâmbește așa de sticlă. Ci să facem lucrul ăsta cu bucurie, pentru că zâmbetul ne face bine, bucuria ne face bine și fericirea este starea naturală în care ne-a lăsat Dumnezeu ca să ne simțim bine. Iubirea înseamnă fericire și pace sufletească. Și am adus în dimineața aceasta un bagaj frumos cules din Sfânta Scriptură în care aș vrea să vedem că Dumnezeu ne oferă soluții să fim liniștiți chiar și atunci când în viața noastră este furtună. Citeam într-o zi un articol despre niște piloți excepționali care sunt antrenați într-un program special inventat de NASA, se intitulează CAMEX-4, adică CAMEX-4, prin care se antrenează niște piloți ca să intre în furtuni, în uragane, ca să studieze intensitatea lor, să studieze ceea ce se întâmplă, amploarea lor. Ei zboară la altitudini foarte mari, cu niște aparate de zbor speciale, niște avioane speciale, au un costum ca și cosmonauții, la 20.000 de metri zboară deasupra furtunilor. Și povesteau acești piloți că undeva în ochiul mare al uraganului, în interiorul craterului aceluia, este o liniște aproape perfectă. Până intră în el, până străpung acel vârtej puternic care are în el de toate, da? Și gheață, și obiecte, și e un torent foarte puternic de aer, e greu. Dar când intri în ochiul uraganului sus, spuneau, este o liniște aproape perfectă. Și am plecat de la imaginea aceasta. Și m-am gândit că așa am putea să fim și noi în suflet atunci când ne lovesc tot felul de probleme, când ne lovesc încercările vieții acesteia. Nu poți să le ignori pentru că ele există, nu poți să faci abstracție de ele pentru că de multe ori sufletul te doare, dar poți să controlezi atitudinea pe care o ai și deciziile pe care le iei în continuare. Cu siguranță există în viața noastră antecedente pe care noi nu le putem controla. Vin în viața ta anumite lucruri, anumite persoane care au anumite atitudini față de tine și astea nu le poți controla, pentru că ele vin și trec. Însă atitudinea ta, gândurile tale, starea de spirit țin de ceea ce decizi să fie în viața ta. În Evanghelia după Matei, la capitolul 8, întâlnim un pasaj binecunoscut pe care Dumitru Cornilescu l-a numit în pericopa aceasta potolirea furtunii. Este o imagine extraordinară
a Domnului Iisus Hristos care doarme dus în timpul furtunii. Și spune așa, începând la versetul 23, Evanghelia după Matei, capitolul 8. Iisus s-a suit într-o corabie și ucenicii lui au mers după el. Și deodată s-a stârnit pe mare o furtună atât de strașnică încât corabia era acoperită de valuri. O imagine. Și contrastul. Și el dormea. Acum faceți un pic așa în minte imaginea, da? Deci furtună strașnică chiar amenința să înghită corabia și oricât ai fi de somnoros, oricât ai fi de obosit, când te lovește vântul ăla și când te lovesc valurile și vezi că se zgâlție corabia și gata, gata să te scufunzi, și dacă ai fi în a treia, a patra, a cincea fază de somn, tot te trezești. Numai dacă ești mort, nu te mai trezești. Da? Tot te trezești. Pentru că e pericol și e în firea ta să reacționezi chiar din somn atunci când se întâmplă ceva. Mi-aduc aminte, eram la Cernica și într-o noapte a fost cutremur. Și cum sunt făcute așa, cam din Lego, clădirile acolo... M-am trezit pe la două noapte, așa că mă scutură ceva și am sărit din pat că ars. Colegul meu mai somnoros, așa, s-a trezit și el. Dar tot s-a trezit el, dormea dus de obicei. Eu dorm așa, iepurește. Dacă mă deranjează ceva, chiar și un țânțar sau o muscă, eu nu dorm liniștit, trebuie să fie liniște perfectă. Și am sărit imediat. A sărit și el care era mai somnoros. Zic, bă, ce se întâmplă? Eu am crezut că am un coșmar, zicea el, că mă scutură niște draci pe nu știu unde. Zic, nu, chiar a fost cutremur. Dar te trezești din somn, te trezești, pentru că așa este, să-ți protejezi viața, da? Instinctul de supraviețuire. Dar să fii într-o furtună, să te lovească apa rece, nu, și vântul, te trezești. Dar Iisus, spune cuvântul, dormea. Ucenicii s-au apropiat de el și l-au deșteptat strigând, Doamne, scapă-ne că pierim! El le-a zis, de ce vă este frică puțin credincioșilor? Apoi s-a sculat, a certat vânturile și marea și s-a făcut o liniște mare. Foarte interesante câteva detalii aici. În primul rând, ucenicii s-au apropiat în disperare de Iisus Hristos, care este și Dumnezeu. Și nu e nimic rău în asta. Dar noi confundăm lucrurile în viață. Credem că încercările și problemele foarte grele nu au ieșire, nu au scăpare, nu găsești soluții la ele și alegi disperat la Iisus și foarte bine faci dacă faci lucrul ăsta. L-au deșteptat strigând, Doamne, scapă-ne că pierim! O problemă cât se poate de reală. Doamne, e vorba de supraviețuire aici. Nu, spune Iisus. Observați? Iisus îi corectează prin răspuns. De ce vă este frică puțin credincioșilor? Până la urmă nu e vorba de supraviețuire, zice Iisus. E vorba de necredință. Pentru că dacă l-aveți lângă voi pe Creatorul, vouă vă este frică de moarte? Nu este vorba de supraviețuire. Voi n-aveți credință. Oh, și o să începem acum cu justificările, mai ales cei care vrem să facem lucrul ăsta și să mergem pe linia justificării, putem să mergem până la capăt. Și am putut să observ lucrul acesta, că omul dacă nu vrea să-și recunoască problema, și nu vrea să recunoască faptul că el are o gândire negativistă și capsată și că dacă nu face ceva să iasă de acolo și merge cu justificările până la capăt, el va rămâne acolo în vârtejul acela și nu va mai ieși niciodată. Poți să mergi până în pânzele albe cu justificările. Dar Iisus zice, nu, problema ta nu e de supraviețuire. Problema ta nu e de viață și de moarte. Problema ta este că ai frică și că ești necredincios. Știți care sunt primii nemântuiți în lista din Apocalipsa? Fricoșii!
V-ați întrebat vreodată de ce nu sunt curvarii sau alții acolo pe listă? Pentru că dacă nu ai credință în Dumnezeu, toate celelalte se năruie. Și zice Dumnezeu, cât despre fricoși primii, necredincioși și continuă lista. Și noi ne focalizăm pe ceilalți. Mamă, uite ce a fost, uite unde s-a dus, uite ce a făcut, uite cu cine a ieșit, uite cum s-a îmbrăcat, uite... Da, pot fi niște indicii, niște repere, dar problema nu este acolo. Problema este că omul și-a rupt relația lui cu Dumnezeu. Și atunci, în locul lui Dumnezeu, s-a pus pe sine. Și când dă de probleme, nu poate să le controleze, nu poate să le rezolve. Și când nu mai e control, ce faci? Începe să-ți fie frică. Ucenicii s-au dus la Iisus și au spus, Doamne, scapă-ne, că pierim! El le-a zis, de ce vă este frică, puțin credincioșilor? Apoi s-a sculat, a certat vânturile și marea și s-a făcut o liniște mare. Poate că noi citim Scriptura așa și zicem, a, știm, e vorba despre liniștirea furtunii, e vorba despre mulțirea pâinilor, e vorba despre... Și știm deja dinainte ce se întâmplă. Dar dacă e să ne gândim la viața noastră, poate că am avut pierderi financiare sau de sănătate, ne-a murit cineva drag. Și e normal, orice pierdere te doare, că doar nu ești nebun. Numai când te duci la spitalul de boli psihiatrice, la cei care au probleme foarte mari, nu mai zâmbesc permanent. Sau unii dintre ei sunt în stare să te mănânce în dinți. Nu vorbim despre anomalii de felul ăsta. Orice pierdere te doare, suferi, te enervezi, te stresezi pentru că ai pus acolo muncă, ai pus acolo sudoare, face parte din viața ta ceea ce ai pierdut. Da, până la un punct este normal. Dar Dumnezeu poate să aducă liniște în viața ta și pace dacă îl lasă să rămână stăpân. Dacă te duci la El, El poate să pună liniște și să spună, gata, lasă-le astea în seama mea. E specialitatea mea imposibilul. Eu pot să le rezolv. Tu n-ai soluții la problemele astea. Te depășesc, chiar se miră. Dar cine e ăsta de îl ascultă și vânturile și marea? No, bună dimineața! E chiar Creatorul, Cel care a făcut toate fenomenele astea ale naturii. Poți să te miri cât vrei, că doar El e specialist în imposibil, tu nu. Tu poți doar să te temi, poți să te vezi neputincios, poți să vezi că n-ai soluții la ceea ce se întâmplă în viața ta, poți să te stresezi, să-ți crească tensiunea, să-ți crească glicemia, să-ți crească colesterolul, să te îmbolnăvești, asta poți. Însă dacă vii la El și predai problemele tale și spui, Doamne, într-adevăr, mi-e frică de moarte, nu știu ce să fac. De aici, El poate să aducă pace și liniște în viața ta. S-a făcut o liniște mare. Oamenii aceia se mirau și ziceau, ce fel de om este acesta de la ascultă până și vânturile și marea? Este chiar Iisus Hristos, care poate să aducă liniște, pace și bucurie în viața ta și în viața mea. Să știți că oamenii lui Dumnezeu au învățat de la Dumnezeu cum să trateze cu liniște și cu calm situațiile acestea aparent fără ieșire. Nu datorită a ceea ce este în ei ca putere, ca resurse, ci că au învățat să depindă de Dumnezeu. El este sursa puterii, El este sursa rezolvării problemelor noastre, El este Cel care are controlul absolut. Și dacă înveți să depinzi de El, să-i lași problemele Lui, atunci viața ta începe să se schimbe cu adevărat. Mi-a plăcut foarte mult în Fapte, capitolul 12, atunci când evanghelistul Luca vorbește despre întemnițarea lui Petru, spune, începând la versetul 1,
Cam pe aceeași vreme, împăratul Irod a pus mâinile pe unii din biserică pentru ca să-i chinuiască și a ucis cu sabia pe Iacov, fratele lui Ioan. Și când a văzut că lucrul acesta place iudeilor, a mai pus mâna și pe Petru. Și vrea să-i facă felul și lui Petru. Începuse vânătoarea capilor bisericii. Ca o mică paranteză, dacă ar fi funcționat după sistemul nostru, diavolul ar fi terminat cu biserica în 24 de ore. Da? Ideea asta de episcop, hipopotam, din ăștia mari, așa, care șefii și stilul ăsta, nu. Dar pentru că biserica funcționa ca un organism complex în care credincioșii preluau mai departe obligațiile și îndatoririle și slujeau și aveau acea împreună simțire și acea dragoste care îi unea, diavolul s-a păcălit rău de tot. Că îl decapita pe unul și mai săreau încă cinci. Mai închidea pe nu știu câți și vedea că sângele lor, așa cum spunea Tertulian, era o sămânță pentru Evanghelie. L-a întemnițat și spune cuvântul că l-a pus să fie păzit de 4 cete de ostași, câte 4, 16. Periculoși oamenii ăștia lui Dumnezeu, rău de tot. A, știi, pui un apostol să fie păzit de 16 gealați, așa, cu mușchi, cu arme pe ei, da? Să și legi cu lanțuri, așa, de tine, nu cumva să scape. Pericol public, domnule, oamenii ăștia mari ai lui Dumnezeu. Da, sunt. Pentru că ei sunt liberi în spirit și dacă Doamne ferește îi infectează și pe ceilalți cu spiritul liber, e o mare problemă că nu mai ai o ceată de idioți, scuzați-mi expresia, pe care să-i poți manipula și pe care să-i poți înfrica așa cum crezi tu. Evanghelia, oriunde a ajuns, a adus libertate, a adus putere. I-a făcut pe oameni să înțeleagă că ei pot să fie fericiți în lumea aceasta și că pot să aibă sufletul descătușat de poveri. Și dacă vrei ca oamenii să stea în frică de tine, e cam problemă, pentru că Evanghelia îți face concurență. Și vrei să faci orice, ca să nu ai astfel de propovăduitori, ai libertății, ai iubirii, ai dragostei. Petru în temniță, păzit de 16. Puneți-vă în situația lui, să fii legat la mâini, la picioare și să ai 16 gardieni care să te păzească. Așa ca pe un criminal în serie. Și să știi că ziua următoare este execuția ta. Păi cred că n-am fi dormit toată noaptea. Stres, rugăciuni, strigăte, disperare. Doamne, scap, uite, am predicat Evanghelia. Petru, deși era mai fricos el din fire, totuși Dumnezeu cu timpul i-a adus leacul de lașitate și leacul pentru frică. Și Petru a învățat să se încreadă în Dumnezeu în situațiile astea dramatice. Fiecare dintre noi avem slăbiciuni, avem anumite puncte unde suntem vulnerabili, dar totuși legătura asta cu Dumnezeu ar trebui să ne mai maturizeze puțin și să ne învețe anumite lecții de viață. Așa s-a întâmplat cu Petru. Dacă s-a lepădat de Hristos, dacă i-a fost teamă de anumite amenințări, până la urmă a zis: Doamne, totul e în controlul tău. Dacă tu vrei să mai trăiesc, mai trăiesc. Dacă tu vrei să mor, ia ca uite, o să mor. Cum s-a și întâmplat mai târziu. Dar el a învățat să se bazeze pe Dumnezeu. Și noaptea vine îngerul la el, îi dă un ghiont: Petre, trezește-te, mă, hai că vreau să te scap. Petru, mai buimac, așa, zice, nu știu, o fi un vis, o vedenie, ceva. Dă una în coastă mai tare, hai mă, scoală-te. Că am treabă cu tine. Și au căzut toate legăturile, ajunge, trage aer rece în piept. Chiar îți liber, mă. Uite, m-a eliberat Dumnezeu. Unde să mă duc? Mă duc la frații mei. Se duce acolo, bate la ușă. Hai, deschideți, deschideți. Roda, o slujnic așa mai naivuță, se duce repede. Stai, nu, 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 nu. Ăștia ne arestează pe toți. Da, e deschis. Uite, chiar e Petru. Ce bine! Petru a avut puterea să doarmă cu o zi înainte de sentința la moarte. Pentru că a învățat să se bazeze pe Dumnezeu. Ceea ce îmi place
în pasajul acesta din Faptele Apostolilor este sinergia dintre păstor și turma lui. Lucru care rar s-a mai întâlnit de la epoca apostolică încoace. Pentru că păstorii s-au transformat ori în niște potârnic fricoase sau ori niște domni din ăștia turnători peste tot, care mulg, tund și bărberesc turma în folosul lor, se păstoresc pe ei, iar turma devoratoare de păstori. Să te ferească, să auzi cum se vorbește de ei. Da? Și atunci nu mai este acea sinergie, turma care se roagă pentru păstor, cum apare aici, biserica se ruga pentru Petru, și Petru, păstorul care era gata să-și dea viața pentru turmă și pentru Dumnezeu. Da, e o temă de casă și asta pe care trebuie să o medităm și să o rezolvăm. Revenind la liniștea aceasta, Petru dormea și a acceptat că voia lui Dumnezeu este suverană și că nu poate să schimbe absolut nimic. Pavel și Sila, capitolul 16, ceva similar. Arestați, bătuți, puși cu picioarele în butuci, se apucă și cântă. Bă, știu, ori nu-s draven la cap, ori au ceva deosebit care îi face să trateze problemele astea aparent fără ieșire ale vieții într-un mod cu totul și cu totul excepțional. Ia să-i ascultăm să vedem ce zic. Și are loc cu tremurul de pământ să zgâlție închisoarea, să deschid ușile. Și știți care e primul gând al pușcăriașului? Care? Cum să evadez? Și ăștia zic, mă, nu plecăm. Hai că prea bine zic ăștia. Prea fain cântă. Îți dai seama, i-a bătut pe nedrept că acum și pușcăriașii au psihologia lor. Te miroși imediat dacă ești infractor, dacă ești vinovat, dacă ești nevinovat. Au o psihologie foarte fină. Te citesc. Mai ales aia care sunt foarte profesioniști. Și zic, mă, ăștia nu prea par de-ai noștri. Nu au tatuaje pe ei, n-au tăieturi, n-au urme de droguri, da, de injecții, n-au apucăturile noastre, n-au limbajul nostru. Ceva e deosebit, prea bine, le zic. Și au rămas acolo și au zis, mă, lasă că oricum mergem, facem alte trăznăi, ne întoarcem înapoi. Cam asta e psihologia majorității pușcăriașilor care stau mai mulți ani. Foarte mulți dintre ei se reîntorc pentru că nu reușesc să se adapteze din punct de vedere social. Societatea îi repugnă și spune, ce nevoie am eu să angajez un fost deținut dacă eu știu ce îmi face mie în firma aici sau la lucru? Nu. Se întorc înapoi, mai fac câte o prostie, două și sunt din nou arestați. Și au zis, mai hai să rămânem noi să vedem că prea sunt liniștiți oamenii ăștia. Tratați pe nedrept, bătuți și cântau. Și au rămas întemnițați acolo. A urmat evangelizarea torționarului. Ăsta a vrut să sinucidă și putea zică Pavel, aha, vezi că ți-o plătește Dumnezeu acum, aruncă-te, sinucide-te că meriți, haimana ce ești, uite ce ne-ai făcut nouă, pe nedrept să mă bați pe mine, omului Dumnezeu, lasă că-ți dă Dumnezeu ție acum. Așa am fi gândit. Însă Pavel a zis, ce câștig eu din toată treaba asta? Dar ce-ar putea să câștige Dumnezeu și Evanghelia? Și a început să-l predice pe Iisus. L-a oprit să se sinucidă și a zis, nu-ți fă niciun rău, suntem toți aici. N-a plecat niciunul. Și în fața acestei atitudini, temnicierul a zis, așa ceva n-am putut să înțeleg. De ce? Pentru că oamenii aceștia au întâmpinat furtuna cu liniște. Era liniște în sufletul lor. Era pace. Știți de ce suntem noi stresați și neliniștiți? Nu pentru că alții au probleme, ci pentru că noi avem probleme. Încercăm să proiectăm asupra altora problemele, să-i învinovățim, să spunem, ba, uite, e așa, guvernul, nu știu cine, nu știu cine. Și din cauza asta sunt eu agitat, nervos, irascibil și așa și așa. Dar nu este adevărat. Proiectezi în jurul tău ceea ce ești tu. Și dacă tot te plângi că oamenii sunt nerecunoscători, că oamenii se
poartă rău cu tine, tu ești așa. Pentru că dacă e pace și liniște în sufletul tău, da, poate să fie furtună în jurul tău. Dar dacă în sufletul tău este pace și liniște, asta vei da mai departe. Da, este o problemă, nu pot să o neg, dar atitudinea mea pot să mi-o schimb și răspunsul meu. Și atunci omul a căzut în genunchi în fața lor și a zis: domnilor, ce să fac ca să fiu mântuit? Am nevoie și eu de pacea asta, am nevoie și eu de liniște asta în suflet, am nevoie și eu să nu mai fiu așa stresat, așa irascibil, așa nervos, am nevoie și eu să-mi schimb viața. Însă dacă oamenii nu văd asta la noi, ce mai putem să le spunem? Nu? Mi-aduc aminte, am vizitat odată complexul de mori pe apă de la Rudăria. Am ținut un timp serv în zona aceea, în județul Caraș. O zonă foarte frumoasă, pitorească. Și acolo este un complex de mori care a intrat în patrimoniul UNESCO. Sunt vreo 20 și ceva, cred că, de mori pe apă, multe dintre ele încă funcționale. Și chiar mergeau oamenii cu sacul de grăunțe acolo, puneau la moară, lăsau să macine moara așa în timp ei și plecau. Și după aia veneau, luau făina sau, eu știu, mălaiul pe care l-a făcut acolo și se duceau acasă. Zici că e o imagine ruptă din timp de acum 100-200 de ani. Când mergi în zona aia, este ceva cu totul și cu totul deosebit. Și povestea ghidul care era acolo că bunicul lui s-a suit să cosească, să adune fânul de pe dealul ăsta. Era un deal foarte abrupt și a pus acolo carul cu boi și la un moment dat, când era carul plin, nu știu cum s-au întors boii și au luat-o la vale până jos în prăpastie. Și spunea el: da, să vezi la bunicul meu, crezi că s-a stresat sau puteai să crap lemne pe spinarea lui. S-a ajuns acasă, le-a povestit ce s-a întâmplat. Bine, s-a dus jos, a luat boi, i-a tranșat, i-au făcut mâncare, ce a putut să ia din ei. Și restul, zice: bunule, dar n-ai fost stresat? Bă, zice, m-a părut mie așa un pic rău de ei că s-au dus. Dar zice: mă, așa fain s-au dus. Când m-am uitat la ei, zice, așa fain s-au dus la vale, știi, în prăpastie. Cred că societatea noastră modernă ne-a învățat să fim foarte mofturoși cu viața. Dacă nu-i totul la cheie, la țiplă, dacă nu-s toate nevoile și toate mofturile împlinite, suntem nefericiți, suntem stresați, facem o adevărată dramă din tot. Și societatea asta ne-a format în felul ăsta, sau, nu știu, noi ne-am format, poate că e circuitul ăsta și ne-a fost prima dată ouă sau găina, da? Noi zicem că societatea, dar poate noi ne-am format atât de mofturoși încât nu mai avem răbdare cu viața. Suntem foarte, foarte sensibili, foarte irascibili dacă nu ne sunt împlinite toate dorințele acum. Și observați că lumea marketingului și a reclamei ne spune că totul trebuie să ai acum. Dacă n-ai bani, nu contează, împrumuți, faci ce vrei, vrei telefonul ăsta, dar acum e la reducere. Dacă nu l-ai cumpărat, ai pierdut reducerea. Și dacă nu poți să răspunzi așa la secundă acestor nevoi false, parcă ești frustrat, ești neîmplinit, ești nefericit. De ce? Pentru că noi nu mai trăim un ritm normal al vieții. Oamenii înainte munceau o viață, să facă o casă, să facă ceva. Totul era într-un proces. Acum trebuie repede. Dacă nu se întâmplă repede, ești nefericit. Însă Dumnezeu ne cheamă din nou să ne regăsim ritmul și echilibrul interior. Și spune, chiar dacă ai pierdut tot, nu e nicio problemă. Chiar spunea Domnul Hristos: oare nu-i trupul mai mult decât îmbrăcămintea și viața mai mult decât mâncarea? Și am stat să mă gândesc, oare ce vrea să spună? Da, dacă ai viață și dacă stai o zi, două fără mâncare, nu mori. Vă garantez, mai ales la cât suntem de plini de calorii și de colesterol majoritatea dintre noi, nu mori. Și două zile dacă nu mănânci, n-ai nicio problemă. Ba chiar îți face bine. Și zice Dumnezeu, oare nu-i trupul mai mult decât îmbrăcămintea? Păi dacă ești scofâlcit și
praf cu sănătatea. Poți să pui pe tine tot Armani și toate firmele și brandurile. Dacă nu e sănătos, nu te bucuri. Zice, trupul e cea mai mare valoare. Dacă ăsta ți-e sănătos, viguros, bă, nu contează că ai bani, n-ai bani de haine. Nicio problemă. Nu e o gaură în cer. Dacă poți să le ai pe amândouă, slavă Domnului, nicio problemă. Dacă n-ai, e sănătos, n-ai nicio problemă, zice Dumnezeu. Trupul este mai valoros decât ceea ce pui pe tine. Și de la starea asta de echilibru, orice este în plus, îți aduce un plus de satisfacție. Dar dacă n-ai starea asta de echilibru și de liniște, orice ai pune în plus, nu-ți aduce nici bucurie, nici satisfacție, nici pace, nici liniște. Viața ta este un calvar, este un chin. Pentru că n-ai fundația. N-ai fundația. Ești ca și atunci când ai începe o casă de la acoperiș. Începi cu acoperișul. Nu poți să faci lucrul ăsta, n-ai cum. Putem să fim liniștiți în furtună și Dumnezeu ne promite că dacă acceptăm viața aceasta, vom fi cu adevărat fericiți. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și toate astea vi le dau eu pe deasupra, zice Dumnezeu. Nicio problemă, mă îngrijesc eu de toate celelalte. Important este să aveți această credință. Că eu am control, că eu pot să schimb lucrurile, că eu sunt creatorul, eu sunt stăpânul. Și de la liniștea aceasta pe care ți-o dă Dumnezeu, de aici totul merge pe plus. Domnul să ne ajute, dragii mei, ca atunci când întâlnim probleme sau încercări sau dificultăți, da, să ne facem partea noastră, dar să nu uităm că atunci când nu mai avem soluții, întotdeauna El are soluții. Pacea, bucuria și liniștea sunt în sufletul acela care îl iubesc pe Dumnezeu și care îl acceptă ca stăpân și domn în viața lor. Amin.